Hei, salut, eu sunt Cristi, iar astăzi vreau să vă spun că o să-mi schimb canalul pentru că am foarte mulți hateri pe canalul ăsta. Hei, salut, eu sunt Mihai. Hashtag acel moment când cine vrea să strice video. Preluăm. Ok, deci am vrut să vă schimb, că o să-mi schimb... Salut! Da! Eu sunt Gab. Ok, deci văd că nimeni nu mă lasă în pace, dar nu mă înțeleg. Ok, atâta vreau să vă spun, că o să-mi schimb videoul în Cristi's Life. Sau puteți să-mi sugerați orice Abonați-vă la Cristi. Orice Dislike. orice nume vreți în comentarii. Pentru că, da, puteți să-mi lăsați orice nume. Și o să aleg un nume și ăla o să-l pun. Da, de obicei, acum o să fie Cristi's Life. Ok. Deci, chiar dacă am foarte mulți hateri, pe mine nu mă interesează, pot să am cât de mulți hateri vreau. Dar orice om are niște oameni care nu-l apreciază. De asta eu nu o să bag în seamă pe aceștia. De obicei niște copii de aici tot dau report, dislike, dar nu mă întere, ok? Lăsați-mă în pace, eu îmi văd de treaba mea și voi la fel. Lăsați-mă în pace, nu mă întere ce credeți voi despre mine, ok? Și cred că atât a fost acest video. Eu am fost Cristi, pa, pa!